Mai pleca acasă. Da. Pe adică mă șantajează că mă omoară copilul sau soția. Am mesaje, am probe. Am înregistrare cu individul ăsta, care e pe online. Știți cum vă numește? Vă numesc acum internul la auțire când am postat? Cum? Vă fac referire la antimiliție. Chiar nu avem decență. Le e greu să vină. Deci, Cum poate să-i dea drumul la o infracțiune de șantaj cu amenințări cu moartea? eu doar transmit părintele noastre. Păi transmiteți-le și între timp sunt și la Ministerul de Interne. Transmis după cum v-am spus și v-am spus ce mi-au spus. Altceva eu n-am. Chiar atât de corupți sunteți sau de incompetenți? Poliția Ploiești? Nu știu dacă suntem corupți și incompetenți. Chiar nu mă înghițiți deloc și trebuie să-mi fie pus familia în pericol, copii, totul? Asta e părerea dumneavoastră. Păi nu e o părere clară. Din moment ce e o infracțiune flagrantă, există probe depuse. M-am întâlnit cu omul care trebuia să-i dau 1000 de lire și nu ați mișcat un deget. Până la urmă ați fost audiat de BCC-ul, nu de Poliția Ploiești. Dumneavoastră l-ați prins. Procedura penală spune foarte clar. Vor fi luate măsurile legale. Și asta pleacă acasă. Vor fi luate măsurile legale împotriva lui, față de ce a făcut. Deci adică eu pentru un jet de spray. Deci, proporțional cu fapta, vor fi luate măsurile legale împotriva lui. Spuneți-mi cine v-a transmis de la grupă, numele persoanei, ca să știu împotriva cui fac plângere. Dacă faceți plângere, faceți mențiune la lucrătorii echipei operative din data de. Și Care dată? Din data de azi. Încă suntem astăzi. În 13 iulie. Și la ce oră suntem acum? La 19:30. 19:30. Când ați venit, 19:20. Da. Sunteți menționat în registru. Altceva eu n-am ce să vă spun. Vreau numele polițiștilor, se crede profesional? Da, nu pot să vi spun. Dar de ce nu puteți? Sunt lucrătorii, deci plângere dacă vreți să faceți împotriva Și eu cui o fac? O las dumneavoastră aici, la poartă? lucrătorilor echipei operative. O faceți cum doriți. Și atunci de ce dracu procedură mai scrie la dumneavoastră aici? Am Că... spus ce posibilități aveți și le știți dumneavoastră mai bine. Să depuneți aici, să o lăsați aici și o înregistrăm. Domnule, noi nu vorbim de posibilități, noi vorbim de procedura penală. Fiind o infracțiune flagrantă și mișcă fundul ăla de la judiciar, Da. mă audiază, mi-a plângere. Da. Eu nu pot să vă repet în continuu același lucru. Puneți-mă în legătură cu ofițerul de serviciu. Nu pot să vă pun. Nu puteți. Da. Nu vreți dumneavoastră sau nu v-a permis dânsul? Nu pot să vă pun. Eu vă transmit și mi-a zis colegii atât. Ok, haideți că sunt și la